Ce faceți? Astăzi avem un Lucky Day care o să vreau să-l fac. Nu știu pe cine să joc să fac Lucky Day-ul. Aș vrea să joc... chiar nu știu. Cred că joc niște Brawl. Aș vrea să-l termin rapid. Cred că o să doar joc. Bază. Bun. Ok. Cred că o să le termin rapid, că abia sunt player real. Ok. Fut. Bun. Am văzut pe YouTube de la Reflex, credin de la Reflex pentru asta, am văzut că dacă iei niște Nano Powers pe nume ăsta, nu, era ochiul, nu, dar nu cred că e real, că am văzut că dacă e nu știu ce speciale, doar unele speciale, o să-ți dea doar 3. O să-ți dea 3 Robo-Arms, 3 Robo-Arms și 3 Robo-Arms. Care ăla e, cred că, un extra large. Nu pare. Nu. O să zic de ăla pentru un an. Nu știu dacă așa e. Mă termin înjurile astea și cred că după vă văd mâine că cel mai bine doar fac un... Doar să-mi ziceți dacă vreți mai multe videoclipuri pe zi. Nu-mi dă nimic bun. Roza, nici nu-mi place Roza, nici nu o joc. Bine zis. Cel mai mult eu aș vrea Han. Pe Han care un Nano Power super și super OP, care doar când te atacă e ca băitul ăla cu Godzilla, când era skin-ul ăla pe bază. Avea power up-ul ăla Hank, care doar îi dădea când lovește cineva, pizu. Și ăla era cel mai bun pentru Ember. Doar în continuu. Bun, 4, large. Mi-a dat aer. De ce mi-a dat? Nu vreau să fac Martian 2. Da, e mișto. Ăla. Emotul, dar... Nu am să zic dar... Ăla era Sărciu? Da, Sărciu avea. Nu am avut timpul. Cred că meciul ăsta o să pierd. Stai. Yes. Acum e final. Vedem cine câștigă. Super. Hai. Hai, Pierce, hai, te rog. Dă-i. Bravo, Pierce. Don't. Ce e numele ăsta? Bun. Tot aer. Îmi dă 2 off. Nu vreau doar 2.
Vreau să facem eroul ăla pe Berry, că eu am folosit mult Berry. Îți vrea rău Berry. Oh, ce... What? Oh, ce nervant e. Un pro player să vedem. Uite ce enervant e piersul! Nu te cred că am pierdut meciul ăsta, doamne. Nu m-a ajută nimic, Mina, nu Mina, ai prea upi. Stai puțin! Credeam că pare. Uf. Of. Hai puțin să mă uit la mega apăsat. Pieptul ăla. Bun, încă gol. Stai că acum. Sushi. Have free salmonella with every meal. Gross. Stai că revin. Băieți, fică-te. Am revenit.